Klaus Iohannis, semnal de alarmă către guvern, am atras atenția ultimelor trei guverne. Președintele Klaus Iohannis a declarat, în cadrul evenimentului prilejuit de aniversarea Camerei de Comerț Americană din România, AmCham România, ce a atras atenția guvernului asupra impredictibilității măsurilor economice. România a încheiat anul 2017 cu o creștere economică record în Uniunea Europeană, de 7, care generează însă o serie de contradicții, bineînțeles, foarte multe atepti. Dincolo de dimensiunea cantitativă a creșterii economice, reperele acesteia în materie de producție și competitivitate vă apar în dumneavoastră, mediului de afaceri, în special acolo unde e atunci când investiile vizează perspective de dezvoltare pe termen lung și sectoare competitive ale economiei noastre. De exemplu, sectorul IT, sectorul energetic și industria auto sunt, în prezent, domenii cu un potențial economic deosebit de important pentru România. Sectorul IT, bunoar, adep IT constant ponderea de 5 din PIB, fiind deasupra mediei europene și în plină expansiune. Inovarea și tehnologia vor constitui platforma indispensabilă a economiei viitorului, iar potențialul creativ pe care România îl deține merită a fi pus în valoare. Calitate de oameni de afaceri, dumneavoastră înțelegeți cel mai bine faptul ce performanța mediului de afaceri nu poate fi, pentru prea mult timp, deasupra calității politicilor economice pe care guvernul le promovează. De aceea, am atras atenția tuturor guvernelor, dar cu precădere celor trei din ultimul an, ce predictibilitatea economică nu este un slogan la care se apelează doar cu ocazia seminariilor. În esență, lipsa de predictibilitate atrage și lipsa de sustenabilitate a performanelor economice, iar mediul de afaceri e cel mai bine ceea ce se câștigă ori de multe ori se pierde la fel de ori. Tocmai de aceea, pentru a obține un parcurs economic durabil, decidenii de politic economic trebuie să fie capabili să ofere încredere mediului privat, prin măsuri bine fundamentate, transparente și, mai ales, predictibile, care să rezolve problemele din economie, nu se creeze altele poate chiar mai mari, a spus Klaus Iohannis.